Bună ziua la un nou episod! Astăzi o să vă zic de o nouă serie care se va numi Cei doi infiniți. O să fie cu Brawl Stars, jocuri cu pisici, Geometry Dash și Brawl Stars. Cred că am zis încă o dată Brawl Stars, dar în fine, să începem! Bine, hai să facem primul nivel. Pam, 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 pam. Bam, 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 bam. Din prima încercare am făcut tot nivelul ăsta. Level completed. Știți ce voi aplicația asta Castele? Play. Poți să inventezi jocuri, asta e foarte faină. Uite, pe noua serie o să testăm și Castele. Că pare interesant. M-am concentrat să cânt în același timp cu muzica Nu uitați, abonați-vă la Boss 2014, Cei doi infiniți și Eric Infinite! Următorul. Acum filmez de pe telefon, să știți, nu de pe tabletă. Bă, Rider, dar parcă nu se numea Rider. Sau Rider se numea? Știu jocul ăsta. Deci l-am adorat mereu, vă recomand să scape jocul ăla, dar să nu vă enervați dacă vă spargeți motocicleta. Nivelul ăsta m-a enervat cel mai rău. Vreo 15 runde a trebuit să fac ca să-l finalizez. În prima zi când am aflat de aplicația Mamma mia! V-am zis ăsta să nu vă enervați troll. Ar fi frumos din partea voastră, măcar cineva, măcar, nu știu, domnul nostru Matei, cum era numele de familie? În fine, și David Ropotică, să facă și ceva, îți dea mai multe like-uri, dar îi mulțumesc lui David Ropotică pentru că mi-a dat 10 comentarii și încă unul în care zicea Eric Infinite este mai tot posibil. Mulțumesc, David. Asta m-a făcut să fac episodul. Mulțumesc, David. O, da, îi zic David prin comentarii de care m-a făcut.
când termin nivelul. Guys, am reușit și acest nivel să-l fac. Am reușit și pe asta. Deci am transpirat pe mâinile. Cum am rupt degetul. My finger! Da, nivelul ăsta și apoi ajungem aici. Adică eu l-am făcut de vreo 5 ori pe ăsta. Și o vă zic că ăsta ultimul de la nivelul ăsta a fost cel mai ușor pentru mine. Foarte ușor a fost chiar. Ăsta mai vedeți la părțile astea. Am terminat și nivelul ăsta. Reclamă acum. Ia, acum hai să facem și acest nivel. Hai să renunțăm. Nivelul ăsta. Următorul nivel după reclama asta. Oh, nu, ce-am făcut? Oh, nu, oh, am ieșit. Ce s-a întâmplat? Ce sunt? Nie, teraz așteptăm. What is this? Am intrat pe aplicație, în fine. Da, să continuăm. Yeah. Hai că mai avem 3 nivele, mă, și terminăm. Greu, dar e ușor. E foarte ușor. Eu vă zic numai că l-am jucat de foarte multe ori. O să veți.
Ieșe! Avem două nivele și terminăm toate pe Dia. Nu reclamă la reclamă. Termin. Da, uitați că l-am terminat. Who are you? Mi-a alunecat cum... De ce nu? Eu nu mă pricep deloc la mine. Prieteni, da, am reușit complet, am terminat. Huh? What is this? Da, și aici ce? Free level. Free levels. Asta a fost episodul de azi și pași.